Hai mă zi. Însuși pula? O suge doina. Chirida. O suge măta. Hai mă, Gurne, zi-mă. Mama Chirida. Zi-mă cum se... Zi tu cum se întâmplă. Loridonci când vine apă la PC-ul. Când cu apa închisă. Asta e mea, Luciana. Da. Dă-mă pula mea. Asta. M-am făcut să desfac cuveta aia plină cu păr. Bă, tu ai tot dragul pizdele la păr de dacă e bitirică cu mâinile cu părul ăla. Bă, mă-i suflat și în tu, dar pusai și tu. Mă-i suflai. Pusai mâna, mă, bă, mă pusai și cura te drag că suflai în dudă. Eu! O, dracu, cine sufla în dudă? Du-te, bă, dracu de prost, dracu, eu suflam pe țava aia mica. Bă, dacă ai noția cartel acum? N-are, mă, de unde ești nebun, că... Mă, cere la cineva când ajunge acolo, ce domne, dați-mi vă rog frumos că n-a venit nimeni pe mine. Că nu am fi drag cu... La cine fată tu ești mesaj? 4 dimineața, nu dimineața. Îi trimiți mesaj că le mergi după el? Da? Îi trimiți mesaj că mergi după el? Da. Ești